Te mâncă pielea? Nu, te mâncă pielea. Cine mâncă? Pe mine, pe mine. Da? Te filmat atunci. Mai sus, mai jos, vestul. Vestul când era bine. Dacă mai făceai. Am deschis un propagandă. Exact ca și cu tobele în pula mea. Foarte bun. Nu ai văzut după aia să pica plombele toate. Aici o bag pula. Bă, am uite, mă ducă pe rămâne aici. Ce-o ca distracție? Găsit o soluție. Ai auzit, da? Bună ziua și bine v-am găsit la Google on Rock, un festival pe toate gusturile muzicale de bun gust. Mulțumesc! Salut, Manciule! Bă, ce-i treaba cu ăsta, mă, că a venit Adi Poșir, că aici foc și para, o să scoate mașinile acum. Păi cum drac să le mai scot eu acum, să vorbești naibii ceva cu el, spune că-i dăm ceva, îi facem ceva. Duracu, că doar nici vecini de cine știm. Nu am fost eu spus. Sau dă mie numărul lui. Du-te până la el.